comedii, drame, tragedii. Îmblânzirea Scorpiei, Visul unei nopți de vară, Hamlet, Regele Lear și mulți vă mor pentru nimic. Romeo și Julieta este cea mai cunoscută poveste de dragoste din istoria lumii. Tragedia celor doi tineri îndrăgostiți, care nu pot fi împreună, având la bază neînțelegerile dintre cele două familii, Capulet și Montague. Ei se căsătoresc pe ascuns, însă fericirea lor este foarte scurtă, finalul fiind unul tragic pentru amândoi. De aceea vă prezentăm un scurt fragment din această piesă în care veți vedea scena balului, unde Romeo o cunoaște pe Julieta și se îndrăgostește de ea, și scena balconului, unde cei doi tineri își mărturisesc dragostea unul pentru altul. De frumoasă, Julie, și la balconul casei sale, iată-mă sosit. Dar dacă Lemia mă va izgoni, eu pur până la moarte, credincios voi fi. Dar taci, ce strălucești acolo oare? Sunt zorile, ce Julieta ai soare. Răsară soare spun, ucide luna. Nu vezi că-i palidă și tremură într-una? Stăpâna mea e. Vorbește? Nu, n-a spus nimica. Vorbește ochiul ei și voi răspunde. Doi aști cei mai mândri de pe cer vin să roage ochii Julietei, s-a rușinat de strălucirea feței, cazarea lărtii de lumina a zilei. Iată, își lasă acum obrazul ce pe mână. O, ce n-ar da să fii mănușa ei și să-i ating obrazul? Vai, Romeo! Vorbește? Vorbește, înger de lumină, ce a apărut în cale a sufletului meu regină. Romeo, de ce ești tu, Romeo? Uite-ți tatăl, familia, tăgăduiește-ți numele. Ori dacă nu vrei, o jură-mi că vei fi al meu și atunci de tot ce sunt mă lepăd eu. Doamne, ce pot să fac? Să ascult sau să vorbesc? Am brăzmat pe numele tău, mă, tu ești același, chiar de înainte Montague. Ce-i Montague? Nu-i mână, nu-i picior, nu-i braț, nu-i față, nicio altă parte, un nume, ce-i? Un trandafir, cum îi spui, el are același scump acum. Astfel Romeo, de nespun Romeo, putere din desăvârșirea lui nimic. Îneagă-ți numele Romeo și schimbul unui nume care n-ai nimic cu tine a face, întoarce-te la mine. Fac tot ce îmi spui, simt doar o vorbă deci, iubind așa botezul meu ce-o jur, că nu mai vreau să fiu Romeo deci. Dar pentru ce și tu veni și încoace? E zidunat, greu de sărit. Și locul e moarte. O, gândește-te cine ești de te-a zărit vreo unul dintre ei mei. Lipile iubirii mă înălțare, nu zici să poată stăjeni iubirea, iubirea ceată, tot ceată firea, și de aceea nu mă tem de toți ai tăi. Vai, dacă te zări pe gata de o rușire. Ochii tăi frumoși sunt pentru mine mari primejioși, ca 20 de spade de ale lor. Privește brân, privirea ta vajină mă apără de ura lor haină. N-aș vrea cu niciun preț să fi văzut. De n-aș ascunde noaptea, în alei negru scurs, de nu ți-ți drag, mai bine să mă bată, sunt voios să mor străbun de spadă, decât să trăiesc urât de tine.
doamnă Pereche, despre mereu că-ți-un dragă. O, spune-mi cu inima întreagă și jură pe ce ai mai sfânt. Copilă, jur pe sfânta lună care, chenar de argint, pe vârf de pom rodează. O, nu-mi jura pe luna înșelătoare ce schimbă discul fiecare lună. N-aș vrea să fii și tu din cei ce mici. De ce să juri? Nu jura deloc, sau jură doar pe norilul tău suflet și te voi crede. Jur o soare al meu, că-și dragostea mea ca mare de adâncă. Ce dulce fericirea ce-o port în suflet încă, dar aud zgomot, plec, rămâi cu bine. O despărțire, o griji dulce amare, să-ți se coboare pe ochii somnul blând și dulcea pace în inima și gând. Noapte bună, o despărțire, o griji dulce amare, să-ți se coboare pe ochii somnul blând și dulcea pace în inima și gând. Bisa.